De salutare lume și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal cu PvP. Eu sunt Biz Gaming și haideți să trecem la gameplay. Așa, mă rog, gameplay. Mă rog, o să facem 1 vs 1 și... 1 vs 1 și... FFA. Și... na. Da, stai să dăm un save aici. Bără, save... Bun, o să facem 1v1 și FFA, după cum am zis. Stai să fac ecranul mai mic. Ok, 1v1 și FFA o să facem. Oh, știu, sunt un mare țigan. 1v1 FFA și da. Sper să vă placă. Dacă vă place, să nu ezitați să apăsați butonul de like, pentru că mă ajută să continui cu YouTube-ul. N-am făcut 3 like-uri, știu, sunt un noob. N-am făcut 3 like-uri la episodul trecut, doar că... Na, știu, cer prea mult pentru 2 subscriberi. Hai, boss, încoa. Aoleu. Asta e de la cu flint în stil și mă enervează. Ce faci, mă? Ok. Suntem aici pe cov, pentru că covul a revenit. Ce faci, boss? Wow. Ok. Suntem pe cov pentru că a revenit covul. Dacă nu vă dați seama până acum. Și da, sper să vă placă. Și eu tot primesc mesaje pe Skype pentru că vorbesc cu un prieten. Opa. GG. Și sper să nu scrieți în comentarii: bă, rară și noob, ești varză. Oh, și ăsta Paulenco e prietenul meu. Mă rog. Și da. Wow, ce noob. Wow, ce spammer. Oh! Ah, m-am făcut. Ok, nu-i bai. O, să era unul de la sinucigaș. Ok. Nu prea știu despre ce să despre ce să vorbesc în episoade, pentru că na. Nu prea știu despre ce să vorbesc, știți, și na. Wow, ce spammer infect. Wow, ok. Nu sunt foarte bun. Ok, și nu prea văd nimica. De ce nu ne bag odată în 1v1 acolo? Ok, dacă nu-i bai, facem FF atunci. Nu știu cum e pe cov, dar pe Switch așa era. Wow, cum nu-mi intră hiturile mele. Wow. Wow, ce rect îmi dau ăștia, frate. Știu că sunt varză, sper să nu scrieți în comentarii: na, afară, lasă-te. Pentru că eu tot nu o să mă las, frate. Eu o să joc până când o să învăț. Nope. Ok. Oh. Wow. Bă, și tu primești mesaje pe Skype. Oh, ești bun, tipule. O să-i să citiți mesajele. Poate. Ok. Gata. Să termin de filmat. Mă chema pe afară. Și știu cum... What the fuck. Ok. Știu, o să-mi ziceți în comentarii: Rarușu, ai skin de noob, de... mă rog.
Doar că am pus skin-ul ăsta. Mă, ce mă enervează. Am pus skin-ul ăsta, nu știu, așa, random. Pentru că vreau să trolez pe cineva. Da. Știu. Oh, sper să învăț să fac și eu combo cu fishing rod-ul. Pentru că am realizat că te ajută foarte mult, frate. Hai, mă. Scuzați în comentarii foarte proști, doar că nu-i bai. Uite pe Paulenco aici. Wow, jumătate de viață. Paulenco, stop teaming. Da, da. Face timp cu Matei. Ia stai, mă. Nu e. Eu știu că el făcea timp. Eu știu de pe kit PvP. E de treabă, băiatul. Oh, dead lag, though. Wow, i-am dat ceva lui ea. Hai să vedem cât timp filmăm. Avem 6 minute. Nu știu, episodul o să fie de 10 secunde. De 10 secunde, 10 minute. De văd, tipule. Știu. Ăsta spamează. Wow. Știu, frate, că sunt palete, doar că am venit să mai postez și eu ceva, pentru că survival n-am chef acum. Oh, fuck. Wow. Trebuie să învăț să fac combo cu fishing rod-ul. Și Mihnea înjură pe chat. Rușine, Mihnea, dacă te uiți la acest video, dar că nu prea cred. Și vă juca foarte mult, să nu uitați să apăsați butonul like dacă vă place munca mea. Și da. Wow. O secundă, că mai primesc mesaje pe Skype. Filmez. Oh, știu că s-a murit, frate, ce prost sunt. Doamne, uite, știu ce bulangii. Respawn, ok. Doamne, ce spammer prost. E, da, băgameaș. Wow, ce combo mă băiam de acord cu și ăștia nu spamează. Cinci hearts. Wow. Ce hack-uri avea ăla. Asta e Paulenco, el dă foarte bine. Ia doi făceau team, știu. O să-i trimite un mesaj lui Paul să nu mai facă timp pe FFA. Pentru că e FFA, na. Sunt chiar noob. What the fuck? Let's bow spam, though, știu. Wow, i-am dat cu fishing rod acolo, doamne. Bă, eu trebuie să învăț să fac combo. Combo. Dacă nu știi serverul, o să-l pun în descriere, doar că covmc.eu este serverul și da. Joc mai bine cu full screen, doar că îmi dă lag.
Wow, sunt palete cu full screen. Îmi scad FPS-urile și nu pot să joc dacă îmi scad FPS-urile. Bun, un episod va ține vreo 10 minute. 10-15 minute, atâta țin videoclipurile mele. Și da. Ok, filmăm de 10 minute. Ok, mai omoră un player sau mă omoară el pe mine și după o să cred că o să închei filmarea pentru că na. Durează să se uploadeze vreo 2 ore. Mă rog, nu 2 ore, o oră. Dar asta nu vă interesează pe voi, nu? Pardon. Wow. Pentru fața se vede rectul de ăsta, doamne. What? Ok. Ok, fraților buni, cam asta a fost pentru acest episod din KVMC, FFA, PvP 1v1. Dacă o să mai învăț să joc, o să fac și MCSG. Dacă ziceți că joc bine, scrieți-mi și mie în comentarii, apreciez. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați voi un like, pentru că mă ajută continui seriile care sunt pe canal, nu or fi ele multe, dar mă rog, păi da. Cam atât pentru acest episod. La revedere! Eu sunt Gaming, pa!